Salut și bine la un videoclip, voi sunteți pe canalul Naomi Show și astăzi eu mă gândeam să fac casa de lavă. După cum vedeți aici avem șemineu, da, dar o să se stingă el. Ok, punem asta. Bun, și acum să dormim. Da, am mai făcut și un bec, da. Am mai făcut eu niște chestii aici, pentru că, da. Aici am făcut un șemineu, aici un beculeț și la piscină am făcut din aia de sărit. Ia. Lecții. Pune înapoi, stați liniștiți, Nu știu cum e azi. Așa. Cum ziceam? Yay! Woohoo! Da, nu știu, mie mi s-a părut super ok. Astăzi eu voi face o casă de lavă aici. Deci o să trebuiască să curăț aici niște cactus și să pun aici nisip, așa că revin. Bun, după cum vedeți, am curățat câțiva cactus și acum mă gândeam prima oară să fac așa. Ok. Bun, m-am gândit prima oară să fac o casă din asta și după aceea să pun lavă. Așa. O voi face destul de măricică, adică nu, va fi o casă normală, numai că cu lavă peste tot. Și da, sper să-mi iasă, sincer să fiu, sper să-mi iasă. Am foarte multe planuri în ea. Ok. Da, cred că o să revin. Bun, după cum vedeți, aici am făcut așa, ca la casa aia, doar că în loc de geamuri nu voi pune geamuri și voi pune tot din asta. Da. Deci, ce să zic? Da, cam gata, acum trebuie să le fac așa și revin. Deci eu de-abia am terminat peretele ăla. Ai de capul meu, dacă știi. Acum, na, sperăm că nu o să fie așa de greu. Am mai idee. Să fac așa. Da, n-ar fi o idee. Wow, ce genială sunt! Revin! Deci, după cum vedeți, aici, imediat l-am terminat. Opa. Deci, că practic revin. Ok, deci s-a făcut noapte, deci trebuie să mă culc aici, așa, da. E că l-am văzut. Ok, deci ar trebui să mă culc. Oricum, revin eu. Deci, după cum vedeți, eu mă mișc și foarte, foarte repede pentru că imediat termin și asta. Ok. Da.
Și gata, am terminat, fără niciun geam, fără nimic, frățică. Sincer, m-am plictisit. Deci, cred că voi pune... Nu știu ce ușă să pun. O voi pune pe asta. Nu. Și gata. Dar mă gândeam să nu pun una de lemn, pentru că când voi pune lava o să se ardă. Voi pune una de fier. Și voi pune... Și voi pune asta. Cam atâta și cu acest videoclip. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să vă abonați. Pa!